250 de locuri de muncă sunt disponibile în Mehedinți săptămâna aceasta. Agenția Județeană de Ocupare a Forței de Muncă organizează în această perioadă și 4 cursuri de formare profesională pentru a veni în sprijinul celor care sunt în căutarea unui job. Agenția Județeană de Ocupare a Forței de Muncă Mehedinți informează cetățenii în legătură cu disponibilitatea a 250 de locuri de muncă. Tor de bucătar 1 loc, agent de intervenție 1, asfaltator 1, asistent medical generalist 1, bucătar șef 1, bucătar 8, brutar 1, barman 4, confecțiune îmbrăcăminte 2, coafor 2, consilier juridic 1 loc, dulgher 2, dispecer 2, femeie de serviciu 3, faianțar 5 locuri, finisor hârtie carton 1, firar betonist 1, frizer 1, frezor 1, inginer proiectant în construcții 1 loc, inginer mecanic 1 loc, instalator instalații tehnico-sanitare și gaze 2, instalator sanitar 5, ifronist 2, încărcător-descărcător 1, îngrijitor clădiri 1, lăcătuș mecanic 58, lăcătuș construcții metalice 5, lucrător comercial 3, lucrător gestionar 2, manipulant mărfuri 6, menajeră 1 loc, mecanic utilaje 1, muncitor necalificat în diferite domenii de activitate 16, muncitor necalificat în construcții 14, operator fabricare în treturi combinate 5, operator calculator 1, pizar 7, ospătar 7, paznic 1 loc, șofer 12, sudor 36 de locuri, săpător manual 3, șef stație PECO 1, șef district 1 loc, tubulator naval 5, tractorist 4, zugrav 1 loc și 8 locuri pentru persoanele care au calificarea de zidar. Pentru creșterea șanselor de angajare, AJFM Mehedinți organizează în această perioadă 4 cursuri de formare profesională în meseriile de formator, agent de securitate, bucătar și instalator instalații tehnico-sanitare și gaze. Cei interesați pot găsi informații suplimentare la sediul AJFM Mehedinți din Drobeta, Turnu Severin sau pe site-ul agenției.